Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre cum anume se întâmplă atunci când plecăm de la ideea unei relații de cuplu plină de entuziasm, de dragoste și de plăcere și ajungem într-un final la un raport de care pe care. Iar din păcate timpul nu este chiar așa de lung cum ne-am dorit. Întotdeauna când intrăm într-o relație ne dorim să fie pentru totdeauna la fel de frumos. Ne dorim să fim mereu fericiți și totul să fie roz, așa cum ne-am dorit mereu, așa cum este acum și acum ne place. Însă, în scurt timp, cumva, poate un an, poate mai puțin, ajungem la un raport de forță între cei doi parteneri. Ei bine, sunt oameni care sunt făcuți pentru relație, sunt făcuți să împărtășească și să aparțină unui cuplu, unui partener sau unei parteneri. Și sunt alți oameni care sunt născuți să fie liberi. Cum ne dăm seama de acest lucru? Este foarte simplu. Este ceea ce valorizează fiecare om în parte. Și știți și dumneavoastră. Întotdeauna când vă gândiți la o relație, vă vine în minte ceva. Vă vine în minte dragostea, entuziasmul, fericirea, plăcerea. Pentru că de aceea avem dragoste și de aceea ne dorim să fim în relații. Categoric, toți oamenii sunt făcuți să fie în relații. Pentru că noi, fiind sociali și sociabili, ne dorim să împărtășim toată bucuria pe care o avem. Clar, ne dorim să fim în relație și căutăm relații. Însă fiecare dintre noi valorizează ceva anume. Simțim în interiorul nostru că pe primul loc este familia sau pe primul loc este relația de cuplu sau partenerul de cuplu. Dar sunt și oameni care simt că pe primul loc este libertatea lor. De obicei, acești oameni evită să intre în relații pe termen lung sau evită să-și asume responsabilități față de relații. Evită momentul căsătoriei sau al oficializării relației pentru că îi sperie, efectiv. Cu siguranță ați întâlnit mai multe cazuri în viața dumneavoastră de astfel de oameni și astfel de relații. Nu este nimic în neregulă cu niciunii, nici cu cei care valorizează familia, nici cu cei care valorizează libertatea. Întotdeauna se vor asocia în perechi. Întotdeauna cel care caută relația, care caută viața de familie în mod special, se va asocia cu un om care caută libertatea. Poate vă veți întreba de ce. Pe lângă celebra expresie în care contrariile se atrag, avem și faptul că ne atrage întotdeauna la celălalt ceea ce nu avem. Și acest lucru este iarăși normal. Problema se pune în momentul în care relația durează mai mult timp. Pentru că dacă la început cel care valorizează familia este atras, în mod magnetic să-i spunem, de cel care caută libertatea, pentru că cel care are familia are stabilitate și siguranță ca valori, are afecțiune, are împărtășire, celălalt are dinamism, are viață, are chef, are entuziasm. Și atunci este normal ca celui care valorizează familia să-i placă celui care îi place libertatea. De asemenea, omul care valorizează libertatea este atras de cel care valorizează familia, pentru că are exact ceea ce nu are el. Are stabilitate și are siguranță. Căutând entuziasmul, căutând viața, căutând pasiunea, clar în relație cu cineva care valorizează familia și apartenența, se gândește că le va avea pentru totdeauna. După ce se consumă perioada de dragoste, perioada de pasiune, în care decidem și rămânem hotărâți de faptul că ne placem unul pe celălalt, ies la iveală paternurile și valorile de viață. Fiecare începe și are așteptări de la celălalt, conform a ceea ce simte și a ceea ce crede. Cel care își dorește familie va avea așteptarea de la cel care este liber să renunțe la libertatea sa și în favoarea familiei, pentru că așa a fost de la început, nu s-a schimbat niciodată. Iar cel care este liber va avea așteptarea de la cel care are dorința de a face o familie sau de a rămâne așezat în relație oficial, să renunțe la această așteptare, pentru că au început cu entuziasm, cu pasiune, cu viață, cu vitalitate și cu chef de relație. Și atunci devine o luptă a contrariilor.
Cine are dreptate? Cine câștigă? Cine face ca cine? Până la urmă, ce facem? Rămânem împreună sau nu rămânem împreună? Rămânem împreună într-o familie sau rămânem împreună în libertate? Și aici apare această luptă, acest război. Cine are dreptate? Cine câștigă? Cine obține și ce anume? Cert este că ambii parteneri devin nemulțumiți de ei, de parteneri și de relații în sine. Se simt dezamăgiți și trădați, pentru că au plecat cu niște premize și au dorit ceva anume și au ajuns să nu le primească. Și nu înțeleg de ce. Ei bine, persoanele care doresc familie și vor să se valorizeze prin familie și prin această relație așezată și cu minte, este important să aprecieze la cei care au dorința de libertate exact ce le-a plăcut la început. Și invers, cei care au dorința de libertate să fie cumva sinceri și să pună de la început problema ca celălalt să nu aștepte sau să-și facă așteptări care nu sunt realiste până la urmă. Nu este vorba despre a nu vrea să facă să meargă relația, pentru că acest lucru se întâmplă cel mai des în relațiile de cuplu și este motivul principal pentru care vin partenerii la terapia de cuplu. Pentru că au principii și valori diferite privind ceea ce înseamnă relația, privind ceea ce înseamnă fericirea și uneori chiar și iubirea. Până și modalitatea de a-și manifesta iubirea diferă. Însă, trecând timpul, au așteptări. Avem așteptări realiste, nu nerealiste. Chiar dacă noi ne dorim ceva, este important să-l cunoaștem pe omul de lângă noi așa cum este și să apreciem și să valorizăm ceea ce are în realitate și ceea ce își dorește și celălalt să obțină. Asta nu înseamnă că renunțăm la noi pentru ceea ce își dorește celălalt, ci fiecare trebuie să facă propriile lui sacrificii și hai să numim compromisul de care fuge toată lumea. Compromisul înseamnă că fiecare trebuie să aducă pe masă, la discuție, ceea ce își dorește și ceea ce poate în mod real să facă, atât pentru celălalt cât și pentru relație. Pentru că este extrem de important într-o relație de lungă durată ca fiecare să aibă propria posibilitate de a se manifesta și propria modalitate de a fi autentic. Asta ne ține în relații, nu pasiunea. Sunt relații care se bazează pe pasiunea de la început și devin atât de disperați să păstreze pasiunea, încât apelează la tot felul de măsuri. Controlul, permanenta reverificare a sentimentelor, cererea confirmărilor, mofturi și capricii care obosesc și strică până la urmă relația. Între oamenii care valorizează familia și oamenii care valorizează libertatea, se poate face un compromis astfel încât familia, pe ansamblu, să aibă de câștigat, relația de cuplu să aibă de câștigat, cu condiția ca fiecare dintre parteneri să-și asume ceea ce este și să-și asume ceea ce își dorește. Să nu-i fie rușine de ceea ce are nevoie și să accepte partea de mediere între cei doi. Medierea nu este ca la instanța de judecată, ci medierea înseamnă a avea empatie și înțelegere și față de dorințele celuilalt și dorința sinceră ca relația să continue într-un mod satisfăcător și benefic pentru amândoi. Când vorbim despre comunicarea în cuplu, pentru că a fost atât de vehiculată, dar practic mai nimeni nu înțelege cam ce este de făcut, vorbim despre autenticitate. Este important ca fiecare dintre parteneri, în primul rând, să-și clarifice cu propria persoană ce își dorește de la propria persoană, de la partenerul său și totodată de la relație. Este extrem de importantă partea de sinceritate, în primul rând față de sine, pentru că avem tendința, în mod uzual și în mod special, să ne gândim că ne dorim de la celălalt lucruri la care doar ne gândim. Pentru că ne dorim lucruri pe care n-ar putea să le realizeze în plan practic sau ar putea, cu condiția, să renunțe la cine este. Și atunci nu numai echitabil, dar nu este nici realizabil ca partenerul de cuplu să renunțe la cine este ca să păstreze relația. De asemenea, știm foarte bine că dacă cineva, oricare dintre parteneri, renunță la cine este doar ca să păstreze relația,
ceea ce va obține este o relație toxică, pentru că va fi extrem de frustrat, extrem de nemulțumit, nu-și va găsi locul, nu se va simți bine în relație. Și atunci, cu siguranță, va fi extrem de deranjat de tot ceea ce face celălalt partener și va avea senzația că sacrificiile sale sunt în van și este sau ajunge să fie oarecum bătaie de joc pentru celălalt. Cu siguranță că niciunul din parteneri când intră într-o relație nu își dorește să își bată joc de celălalt, dar își dorește cu siguranță și cu certitudine să primească ceva de la celălalt. Ceea ce primește este atenție, este afecțiune, este timp, are nevoie să se simtă special. Cu siguranță toți oamenii au nevoie să se simtă speciali în relație și tocmai de aceea, în alegerea partenerului, alegem în mod special pe acela dintre parteneri sau dintre posibilii parteneri care ne oferă sentimentul de a fi special. Însă, dacă noi suntem sinceri cu noi și ne dăm seama cumva că această nevoie de a fi special este exploatată în mod deosebit, adică relația sau celălalt partener nu are loc să se manifeste de nevoia noastră de a fi speciali sau doar primim și nu oferim în schimb, este clar că atunci condamnăm relația în sine. Nu avem dreptul să cerem nimănui să fie așa cum ne dorim noi, să facă ceea ce avem noi nevoie să primim. Avem obligația, în primul rând, să știm ceea ce avem nevoie, lucru care nu se întâmplă ușor, care nu vine de la sine, ci după un insight, o muncă interioară destul de serioasă, în care trebuie să căutăm, dincolo de ceea ce ne gândim, dincolo de ceea ce ne dorim, de visele pe care le-am avut dintotdeauna, presupunând ceea ce înseamnă o relație de iubire, o relație de cuplu sau o relație de căsătorie, să căutăm în mod real ce avem nevoie. Pentru că vorbeam mai devreme despre oamenii care valorizează familia și oamenii care valorizează libertatea. Ei bine, ambii au nevoie de stabilitate și ambii au în egală măsură nevoie de libertate. De obicei, persoanele care valorizează familia au acest sentiment de libertate pe care și-l doresc și au nevoie să-l primească. Acesta este și motivul pentru care își iau o persoană care valorizează libertatea, pentru că se gândesc că în relație cu acea persoană vor fi și ei liberi. La fel și cei care valorizează libertatea își iau o persoană care valorizează familia și stabilitatea, pentru că se gândesc că așa vor avea și ei căldura stabilității. Categoric că la un moment dat, când sinceritatea nu este suficientă privind a ceea ce în mod real avem nevoie și ceea ce în mod real putem oferi față de relație, se distorsionează și ceea ce cerem să primim de la parteneri. Cu siguranță este nevoie de un echilibru. Când avem sinceritatea față de noi, avem și disponibilitatea și cuvintele necesare să-l facem pe celălalt să înțeleagă ce avem nevoie și ceea ce ne dorim în mod real. Pentru că, de obicei, această comunicare despre care vorbește toată lumea în cuplu se realizează cu: n-ai făcut acel lucru, mie îmi trebuie nu știu ce, acest nu știu ce l-am spus în mod special, pentru că de obicei chiar nu se știe ce se dorește. De obicei, când cuplurile ajung în impas și se întreabă ce anume îți dorești, ce ar trebui să facă în mod concret, răspunsul este nu știu, ceva, orice, numai să facă. Asta înseamnă că nu există comuniunea dintre parteneri și că nu există comunicarea. Asta înseamnă că ceea ce cineva simte, unul din parteneri simte, nu este exprimat într-o manieră în care și celălalt să înțeleagă că anumite comportamente ale sale pot trezi durere, suferință, frică sau nu. Ceea ce îl face pe celălalt fericit nu aflăm decât dacă ne uităm cu atenție în interiorul său, la gesturile mici. Comunicarea nu înseamnă cuvinte extraordinare și discuții elaborate de ore în șir, ci comunicarea trebuie să fie adecvată atât ca și cuvinte, cât și ca un comportament non-verbal cu sens, cu coerență, în care celălalt să înțeleagă o trăire
clară, autentică. Dar pentru asta este nevoie să ne desprindem cumva de toate prescripțiile, de toate visele de copilărie ireale. Este important să fim atenți și la partener, nu doar la ce nu avem. Și este important să punem în relația de cuplu cel mai important, ceea ce are nevoie ca să meargă: autenticitate, sinceritate, empatie și împărtășire. Dacă le avem pe acestea, nu mai e nevoie de altceva, pentru că nu există un tipar clar în care trebuie să fie o relație, ci fiecare cuplu își stabilește propria sa modalitate de a relaționa, propria sa dinamică de cuplu, în care fiecare are posibilitatea să se manifeste și individual, separat, dar și împreună. O relație pe termen lung funcționează doar dacă fiecare dintre parteneri are posibilitatea de a se manifesta individual, conform a ceea ce simte, dar și de a avea un spațiu comun împărtășit. Și când spun spațiu comun de relație, nu mă refer la o casă sau la un mediu anume, ci mă refer la spațiul comun al relației ca timp, ca modalitate de a exprima, ca modalitate de a te dezvălui față de celălalt și de a te lăsa cunoscut de celălalt. Acela este spațiul comun al relației care începe și capătă sens, care are o dinamică proprie și care funcționează ca o persoană în sine. Este spațiul în care fiecare dintre parteneri își lasă parte din principiile și valorile sale care țin de egoism și pune altruismul, pune împărtășirea, pune nevoia de a fi împreună, dar în mod esențial pune plăcerea de a fi împreună. Plăcerea de a fi împreună și nu dependența. Pentru că, într-un fel, este când nu știu ce-mi doresc, dar trebuie să fie acolo partenerul meu și o spun imperativ și o cer în mod expres, aceea este dependență. De asemenea, dependența vine când spun nu pot să trăiesc fără tine. Da, pot. Cum am trăit și până să înceapă relația, pot și după aceea. Ideea este dacă timpul și calitatea contactului emoțional dintre cei doi parteneri este satisfăcător. Timpul este normal să ne fie dor de persoana parteneră sau partenerul când nu este lângă noi. Da, dar nu este că nu pot să trăiesc fără persoana respectivă. Ba da, ci trebuie să fie doar un plus în viața mea. Așa diferențiem dependența de relație cu o relație satisfăcătoare, pentru că o altă persoană care vine lângă mine trebuie să-mi aducă un plus de plăcere, de stare de bine, de entuziasm, de dorință de a face lucrurile. Pentru aceasta există dragostea în viața noastră și pentru asta ne facem relații de cuplu, ci nu ca să nu putem trăi fără o persoană sau fără cealaltă. Pentru că atunci când nu pot să trăiesc și altcineva îmi deține aerul sau dreptul de a exista, clar va exista nemulțumire și în primul rând față de persoana care nu poate trăi fără, pentru că are nevoie să fie alimentată. Iar altcineva nu este dator să o alimenteze, nu este dator să-i ofere dreptul de a exista sau modalitatea în care să existe. Iată că astăzi am vorbit despre oamenii care valorizează relația, am vorbit despre oamenii care valorizează libertatea, am vorbit despre comunicare în relații și am vorbit un pic și despre dependența în relații. Clar este că niciunii nu greșesc, ambii au dreptate, ambii trebuie să și lase de la ei, ambii trebuie să facă loc și unei alte persoane. La fel ca și relația, trebuie să aibă sens, trebuie să aibă continuitate, ca să poată să aducă construcția cuplului mai departe. Nu este bine nici ca unii, nici ca ceilalți. Nu este rău nici cu unii, nici cu ceilalți. Ideea de bază este că în tot ce facem, atât vis-a-vis de propria persoană, cât și față de ceilalți, ca să nu fim nici în dependență, nici în egoism, nici într-un extaz suprem pe care nu-l putem ține și apoi să suferim că nu-l mai primim și nu-l mai avem, ca să nu ne pierdem relațiile de cuplu, să nu ne pierdem marile iubiri, să putem să păstrăm în viața noastră exact ce avem nevoie și să fim oameni fericiți. Toate au nevoie de echilibru, au nevoie de noi, așa cum știm să fim și așa cum știm să ne dezvoltăm, să fim mai buni, mai mult,
pentru fericirea noastră, pentru nimeni altcineva. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.